O să vă las canalul lui X-Gamer în descriere, că vrea să se apuce de YouTube, da. Și aveți pe canal, nu știu când o să postez ăsta, aveți ori un vlog, ori două. Mama, s-a botat. Sper să vă placă, dacă vă place. Da. Dacă vă place, nu uitați să dați acolo un like. Da. X-Gamer acum s-a apucat de jocul ăsta. Eu joc de mai mult timp cu Gahoi. Bine, nu foarte mult, da, câteva zile. Mi-a zis Gahoi de jocul ăsta. Da, Alex e. Da. Mamă, m-a omorât. Nu vă zic cine e. Da. Bă, da, asta mă enervează mereu. Gata. Ești. Da. Omori pe cineva și după aia te teleportezi prin vent. Hai să mă scaneze. Ai câștigat. Hai, mai jucăm un meci. De fapt, mai multe. Da, ia stai. Da, cred că voi nu va... Și sper să vă placă cum am Oh. adus mai mulți abonați. Taci un pic, că tu nu te auzeai. Asta e, continuăm așa. Da, îmi pare rău. Saltare, că n-am zis eu, a zis Andrei. Bă, nu l-auzeați nici pe X-Gamer, nici pe Andrei. Îmi pare rău. Se mai întâmplă. Da. Se întâmplă, da. Discord-ul ăsta șmecher. Și cu Dar nu că Discord-ul e de la programul. OBS, cred. Da. Da, că aveam ăla stins, nu știu de ce l-aveam stins. Bă, gata, am fost și eu impostor și Te-ai dat de gol. am dat de gol. Da, tot ai câștigat. Da, tot am câștigat, asta e bine. Asta e bine. Normal că unul iese când vede că dau start, băi, nu. Asta e. Păi da, nu e asta, e Și poate facem și live pe 5M în curând, pe serverul nou. Dar cred că videoclipul ăsta o să fie peste 2 zile de când o să facem noi. Bun. Că mai întâi e videoclipul cu muntele. După aia cu ATV-ul. Vă dau. Era să zic, vă dau spoiler, dar dacă am zis asta, înseamnă că l-ați spus. Sperăm că l-ați spus. Băi... Trebuie să nu zic nimic pentru că și deoarece sunt un crewmate. E clar. Bine de știut. Ce? Ne uităm pe camere. M-am mort. Te-am văzut. M-am uitat pe camere și te-am văzut pe camere. Cine e dacă l-ai văzut pe camere? Da, l-am văzut pe camere. Cine e? Zi. Te scriu pe chat? Da. E Maro. Brown, I see you on camera. Nu știu dacă am scris bine, nu le-am cu engleza mea de baltă, îmi pare rău. Văd dacă vă vreau. E Brown, sigur. Mă sună cineva, revin. N-am scris. Mai are Brown să Maro de votat, da. Știu că nu vede, da. Știu că și votat. S-a votat singur, cred.
când trebuie să facem teste. Ce să facem și noi. Și a început școala, acum e, ce mai e, de fapt. Noi nu Ziceți începem cum cu a el. fost la voi la școală. Nu știu când o Noi să când postez filmăm clipul. e luni și cred că când postăm o să fie deja... O să înceapă să Nu știu fie de ce miercuri. Black cred că e impostor. Și ăștia o să repare și... O să... Păi mai trebuie explodăm. un user aici. Gata. Să explodăm. Alt Alex. Dar n-am nevoie aici. De ce face Alex? Am închis ușile. Cred că e înăuntru. Da. Ok. Ele. Dead body. Deci, Am găsit un corp afară. Și alb. era cineva pe lângă el? Nu, eram doar eu, m-am dus. Erai Robi, tu erai lângă el și nu ai zis nimic. Eu chiar nu sunt Stăteai atent. FK, nu știu ce făceai. Stăteam Vezi, eu FK. vorbeam și la telefon și tot eram atent. Nu Serios, stai. nu eram FK. Eu m-am dus să fac un ăsta. Nu știu, dar am ieșit din partea aia din unde sunt și luminile, light-urile, în fine, așa. Și când am ieșit și m-am dus în Păi jos, eu am vreau văzut. să intru după tine acolo, dar am văzut că s-a închis ușa. Da, m-a blocat cineva înăuntru și era negru în fața mea. S-ar putea să fie negru, pentru că m-a blocat, Nu dați pe negru. a blocat și după, nu știu, m-a așteptat și a plecat. Dar cred că m-a omorât pe... Nu mai știu cine era pe jos, cred că era Albu era albu. albu, nu mai știu. Da, alb era pe Nici n-am mai apucat să M-a mai votat văd ce doi pe probabil mine. era M-am votat singur eu, what? Eu n-am apucat să votez pe nimeni. Eu cred că m-am votat singur. Eu n-am apucat să votez. Ok. Hai să vedem. Sunt două de Am o astea. presimțire că negru e. Mă urmărește, mă urmărește, mă urmărește. Nici nu cred că mai fac task-urile. Bă, mă urmărește negru, mă urmărește negru. E clar. Uite, îl văd și eu pe negru. Nu mai stau în preajma lui că... Stai că mă duc eu după el, să văd. A, și s-a botat. Eu nu pot să fac Eu că sunt aici lângă. Au. Reparați Îți ca să trebuie- pot să îți dau trebuie doi emergency oameni. button. Reparați. Gata. Dar nu, dacă te urmărește, nu-i neapărat să... Deocamdată lasă-l, hai să mai vedem dacă e ceva suspect. Îl văd. Ia că încerc să-l urmăresc. Vezi A? că te omoară. Nu îl urmări. Stă FK. Da, cred că face un task, da, face un task acolo. Nu, poate să stea doar așa ca să-l vezi tu. Da, și asta ar putea fi. Bun. Nu pot să cred. Nu crede. De ce? M-a omorât unul. Am găsit un corp. Alex. Eu nu sunt. Nu sunt. Da, L-am da. găsit pe jos pe Robi în laborator. Da, dar numai tu mai erai acolo. Oricum suntem morți amândoi. Da. Eu votez pe negru. Tu ești, că l-ai omorât și pe Robi. Te-am și văzut. Taci. Oricum eu sunt mort și Robi și n-avem ce să facem. Da, îmi pare rău că la începutul clipului nu ați auzit. Dar, na. Și că self-report, poate. Maybe. O să mă voteze, e clar. 100%. Maybe. Taci-mă. When you don't have any evidence. Da-te dracu. Nu vorbește urât pe clipuri la mine. Are rău, m-am scăpat. Te-ai votat doar în albastru pe tine. Asta e bine. A, negru. Blacky nu e, că sunt eu, desigur. Îți dai seama că o să mă voteze pe mine instant. Dacă l omor pe unul repede, ce se întâmplă? Da, păi... Dacă nu e nimeni Câștig? lângă tine, Lasă, S-ar nu, putea. fac să nu mă vadă, dar câștig? Da, cred că da. Dacă omor pe cineva? Ăsta stă aici, la buton. dai kill M-a și văzut după aia ăsta. îi dai repede report. Da, e clar, mă votează. N-am făcut bine kill-ul, n-am făcut bine kill-ul.
Că nici n-am dat report, că am stat lângă el și n-am dat report. A, și știți că s-a băgat hack pentru Among Us, care nu o Bă, să nu vi-l mă băgați. Da. Votez skip. Că trebuie să-l votez pe unul dintre ăștia, da. I saw him too. Trebuie să votez pe roz. Să scrie. From the window. Poți să te uiți pe geam? Da. De când? Știți că jocul ăsta e de câțiva ani, doar că... Acum este mai popular. Da, acum a devenit popular că s-au jucat niște youtuberi. Mai jucăm un match? Sau? Da, Da. mai jucăm poate mai multe. E mai Păi, greu. de fapt, nu mă mai fac atât de lung, că am văzut că nu se uită lumea. Poate acum o să am și eu mai multe vizionări. Și o să facem un Și live. facem live neapărat. Alex, când Cred poți că să... mi-a făcut deja live-ul. Nu știu. Când poți să joci? Să facem un live așa frumos. Nu știu. De seara? Eu după clipul ăsta, de fapt după ce ești De tu, seara nu. eu să mă duc să fac temele. Că na, toată săptămâna am stat. Am duc să mănânc. Și eu, da, după ce mă duc să mănânc. Mai filmați? Da, Și match asta. Ok. Hai să vedem. Chromates, desigur. Păi, desigur. Îmi fac task-ul ăla de acolo, M-ați da. abandonat, bă, chiar așa, eu la comunicare. Jotarule. Jotarul has been left. Mi se pare destul de... Sper să nu sparg urechile când omor pe cineva. Da, da, da. E clar. Aha, așa făceam. Nu știam task-ul ăsta, chiar nu. Nu știam. Trebuie să umplu mai multe? S-a făcut și eu în sfârșit 65 de abonați. De ce v-ați dezabonat, mă? Că aveam și eu 60 fix. V-ați dezabonat 2. Era 65 s-a dezabonat. Aveam 60 fix. De ce vă abonați ca să vă dezabonați? Măcar sper să vă mai abonați, că am făcut clipul Măcar. ăsta. Mă duc să repar. Băi, Andrei, tu ești impostor. Nu vezi și numele meu zice. Mă urmărește, mă urmărește, mă urmărește! Hai că eu te urmăresc dacă. Tu urmărești pe mine. E alb, e alb. Opa. Alba a apăsat. Am că alb era lângă mine, nu mai știu cine. Hai că alb Alb preț. pres. I have proof. Ce? Deci ăla? White. What? Eu dau skip. Where? Stai, where? Eu-l votez cu alb. Da, e la emergency button. Da, dar nu înțeleg de ce a apăsat like. Dar n-am apăsat vot skip. A votat ăla. Purple. Skip. A votat ăla gen emergency button. Da, votez și tale. Pe cine votez? Că nu știu. Dă-i skip. Adevărat. Eu am pus cu Y. E egalitate, nu? Nu știu. Da. Bă, dar ce vloguri am făcut cu Antoniu. Bă, dar am zis și noi că facem un room tour, dar n-am făcut, nu? Da. Am filmat doar outfit-ul și un daily vlog care nu cred că nu mai postez pe ăla, că n-avem destule lucruri. Oh, niciodată n-am înțeles că este. M-am omorât. Stai liniști că batem noi. E alb. Gata-ți frate. O să fac testul. Dead body. Cred că el a reportat. Nu. Rozaliu, Cocoliu. Hai să-l vedem. Eu nu știu, eu dau skip, că n-am văzut nimic. Raported. Da. Hai, nu. Deci eu. Că mai era și albul pe lângă mine. Că am văzut că a intrat într-o cameră ăsta, Rozaliu. Și
Votez pe el. Nu mai contează. E clar. Am mort. De ce n-ai dat și tu report fix când m-ai omorât? Ce ai făcut, Alex? Era prea repede, n-aveam cum. Mai ales că am închis și ușile. Și dacă dădeam report eram singurul din cameră care a dat report și era și ușile închise, ce să fac? Și report, iată. Nu trebuia să mai închizi ușile, fix asta nu știu să dai. M-a sabotat. Nu o să-mi fac misiune. Ia. Asta parcă. Nu știam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gata. Uite-l pe prietenul meu. La mare pana. Am dat de coastă, în task-uri. Bă, dar e rău. Security, ia. Dacă nu-mi da, nu știu. Ia uite-l pe Robi ce se chinuie să deschide ușile. Și pe X-Gamer Fantomița. Mă vedeți? Da. Deci fantomă. What, Da. dar nu putem, De fapt, da. nu putem să ieșim? Deci, credeam că putem. Sunt curios cine zice. The way. Da. Nu știu să-mi scriu. Iar că uite, asta nu e dăm protoring. Bă, ăsta direct a zis că e white. Așa, direct, nu știu ce să zic. Bă, da, rozul ăla într-una. Zice într-una, bagă aia și le nimerește într-una. Ce? Să mor dacă nu, cum naiba le zic ăștia direct? Are hack. Mai ales ăla roz, deci le zice direct. E white, e ăla, e ăla. Ok, cam atât a fost și cu acest episod. Și noi ne vedem data viitoare, sper să mă auzi bine, data viitoare, pa! Pa!